dă-mi vezi chipul în durere și ai mei ochi mereu lăprimați. E amprenta suferinței, a tristei amintiri de altă dată. Să nu mai fiu un pe-
lume, noi nicio carință nu mai trebuie. O, vino eu pe chef, vino eu pe chef, și astăzi se vede, astăzi se vede, căci noaptea va veni, noaptea va veni, că noi putea să intri, să intri. Vino eu pe chef, vino eu pe chef, și astăzi se vede, astăzi se rugăciunea ta. De miez de noapte când strigai în rugă mama mea, eram copil, nu-nțelegeam nici cum amarul tău. Erai săracă și nevoi, strigai la Dumnezeu. Era târziu și noaptea, iar tu plângeai în altă par, cu lacrimi fața ți-o brăzat, o mama mea. Când te rugai de ascultat și numele mi l-auzea, eu niciodată nu voi uita, o mama mea. Dar măreț și prețios e mama pe pământ. A ei iubire necesar rămâne un foc arzând. Păstrați-o în inimă mereu, de ea să nu uitați, s-o prețuiți și s-o cestiți, în rugă s-o purtați. Era târziu și noaptea, iar tu plângeai în altă par, cu lacrimi fața ți-o brăzat, o mama mea. Când te rugai de ascultat și numele mi l-auzea, eu niciodată nu voi uita, o mama mea. O mama mea, o mama mea, a tale rugi feriți m-au însoțit în viața mea și mi-au dat biruiți. M-ai învățat să fiu copil plăcut lui Dumnezeu, să-i slujesc și să trăiesc după cuvântul său. Era târziu și noaptea, iar tu plângeai în altă par, cu lacrimi fața ți-o brăzat, o mama mea. Când te rugai de ascultat și numele mi l-auzea, eu niciodată nu voi uita, o mama mea.
aceste clipa încercării, lacrimi multe, multe vor cădea. Bucurie mă așteaptă în cerul, lângă Domnul veșnic eu voi sta. Dar acum mă duc acasă, sus în cerul minunat. Eu vă las, mă duc acasă, mă așteaptă veșnicul meu împărat. Cu ajutorul lui Dumnezeu am ajuns în locul acesta, așa cum îl numim noi Grădina Lacrimilor, locul în care va fi depus în mormânt trupul neînsuflețit al celei care a fost sora noastră de credință, Valeria. Este sfârșitul drumului pământesc și
începutul unei vieți, am putea spune, împreună cu Domnul. Și noi trăgem nădejde aceasta că cei care mor în Hristos vor moșteni împreună cu El împărăția Lui. Am vrea să ne oprim din mersul nostru și să cerem în primul rând, prin rugăciune, ajutorul și binecuvântarea Domnului peste momentele scurte pe care le vom petrece în locul acesta și facem rugăciunea aceasta prin fratele Reguș Dorin. Doamne, Tatăl nostru, slăvim numele Tău. Și în locul acesta ne-ai binecuvântat, Doamne, și ai hotărât ziua aceasta să fim, Doamne, Tată, în locul acesta. Recunoaștem că ești Dumnezeu. Amin. De aceea slăvim numele Tău în ziua aceasta. Amin. Și Ție îți mulțumim pentru binecuvântarea Ta și pentru ajutorul care L-ai lăsat și ai lăsat peste noi. Să putem fi în locul acesta, Doamne, ca să poată fi împlinită porunca Ta în ziua aceasta. Îți mulțumim pentru că ce ne-ai vorbit în ziua aceasta prin cuvântul Tău. Amin. Și totodată Te rugăm și mai departe să binecuvintezi timpul pe care îl vom petrece aici, Doamne. Să binecuvintezi lucrarea Ta, Doamne, să mângâi familia aceasta. Amin. Lasă binecuvântarea Ta peste cântare, peste cuvânt, Doamne, și peste inimile noastre. Ca în toate, Doamne, numai numele Tău să fie slăvit. Toate acestea Ți-am mulțumit și Te-am rugat în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Corul bisericii va lăuda pe Domnul cu o cântare, apoi voi citi un cuvânt din cuvântul. Ascultăm cuvântul lui Dumnezeu care se află scris la Evrei, capitolul 10, începând cu versetul 35 până la versetul 39 inclusiv. Să nu vă părăsiți dar încrederea voastră pe care o așteaptă o mare răsplătire, căci aveți nevoie de răbdare ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Și cel neprihănit va trăi prin credință,
dar dacă dă înapoi, sufletul meu nu găsește plăcere în el. Noi însă nu suntem din aceia care dau înapoi ca să se piardă, ci din aceia care au credință pentru mântuirea sufletului. Amin. Corul va mai cânta o cântare. După cântarea corului, fratele Costică Blându va avea un cuvânt din partea Domnului. Dorim ca Dumnezeu să-l binecuvinteze. Amin. Blândița când anunța va judecata Domnului, dimineața cea frumoasă va veni. Iar când cei răscumpărați vor fi chemați la viața lui, când pe nume toți citi și eu vor fi. Când se vor citi pe nume acolo fi. Când se vor citi pe nume acolo fi. Când se vor citi pe nume. Când pe nume s-or citi și eu voi fi. Dorim încă o dată să ne unim inimile noastre, să-L binecuvântăm pe Domnul Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt. Amin. Să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră pe care o așteaptă o mare răsplătire. Apare aici cuvântul încredere, dar m-am gândit, până la încredere noi ar trebui să avem credință. Ne citea fratele Aurel acasă, din Timotei, a doua Timotei, din cuvintele bătrânului apostol Pavel, care spunea, privea în urma pașilor lui și spunea: m-am luptat lupta cea bună. Privea în prezent și spunea: omul lui Dumnezeu, mi-am sfârșit alergarea. Și apoi mai spunea un cuvânt: mi-am păzit credința. Credința aceasta, ca să o avem, trebuie să o dobândim. Și Evanghelia ne spune că credința vine în urma auzirii și auzirea prin cuvântul lui Dumnezeu. Și astăzi cuvântul Evangheliei a răsunat în auzul urechilor noastre, lucruri care ne determină noi credința. Și am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze să avem credință. Amin. Și apoi credința aceasta, dragii mei, este o credință care trebuie să se vadă. Mulți oameni spun și chiar afirmă lucrul acesta, chiar se laudă uneori spunând că eu am credință. Important este ca credința aceasta să se vadă. Evanghelia ne spune, cartea Evanghelistului Marcu ne spune în capitolul 2, într-o împrejurare, când patru bărbați au luat un slăbănog și l-au dus înaintea Domnului Iisus, coborându-l prin acoperișul casei, înaintea Mântuitorului. Și acolo ne spune Evanghelia că Domnul Iisus le-a văzut credința și apoi a spus: păcatele îți sunt iertate. Așadar, credința noastră trebuie să se vadă. Mă gândesc la o altă împrejurare din Faptele Apostolului, capitolul 14, în care oamenii lui Dumnezeu, apostolul Pavel împreună cu Barnaba, de fapt apostolul Pavel se uita la un om anume, în Listra,
și ne spune Evanghelia că a văzut în omul acela credință ca să fie vindecat. Și apoi a poruncit și omul a fost vindecat. Iacov, fratele Domnului nostru Iisus Hristos, ne spune în epistola sa: arată-mi credința ta fără fapte și apoi eu îți voi arăta credința urma faptelor. Așadar, credința noastră trebuie să fie însoțită de fapte. Credința noastră ne poate duce la Dumnezeu și mântuirea noastră este prin credință. Dar credința trebuie să fie însoțită de fapte și credința noastră trebuie să se vadă. Astfel, prin faptul că suntem aici, alături de familia aceasta, ne dovedim că suntem acei care suntem sensibili la nevoile altora, la necazurile și la suferințele lor și suntem aici și aceasta este o dovadă că credința noastră se vede. Și nu numai aceasta, lucrurile pot continua și apoi Dumnezeu să ne ajute ca dacă avem credința aceasta, spunea Apostolul Pavel că și-a păstrat-o. Dumnezeu să ne binecuvinteze, credința aceasta trebuie păstrată pentru cei ce o au, pentru cei ce nu au credință și doar se laudă cu lucrul acesta să o dobândească prin cuvântul Evangheliei și apoi Dumnezeu să ne binecuvinteze, înțelegem că acesta este primul pas și apoi sunt alt pași pe care Evanghelia ne spune și cred că majoritatea suntem în cunoștință de lucrul acesta de pocăința pe care trebuie să o dobândim, de naștere din nou, de botezul public pe care trebuie să-l avem înaintea seminilor noștri și apoi înaintea lui Dumnezeu și am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și apoi vine acea încredințare, acea încredere că dincolo de ceea ce înseamnă viața aceasta pământească, de o trăire după voia lui Dumnezeu, avem încrederea că vom primi o dreaptă răsplătire de înaintea lui Dumnezeu. Vreau să vă spun, venirea Domnului Iisus este iminentă, este foarte aproape, poate mai mult decât gândim noi. Și mă gândesc la cele două semne care sunt împlinite și poate Domnul să vină chiar la noapte. Evanghelia ne spune că atunci când cuvântul Evanghelia va ajunge până la marginile pământului, eu înțeleg lucrul acesta în sens figurativ. Nu-i neapărat să ajungă până la ultimul om, la ultimul trib. Biblia vorbește în ansamblu, vorbește în mod figurativ și vreau să vă spun, lucrul acesta s-a împlinit. Evanghelia a ajuns până la marginile pământului. Dincolo de aceasta, ne mai spune Evanghelia că atunci când va fi lepădarea de credință, adică așteptăm, ne frică uneori de lepădarea aceasta de credință ca venind o mare prigoană, s-ar putea să vină și cuvintele prorociei și glasul lui Dumnezeu spune în direcția aceasta, dar s-ar putea să nu vină, pentru că lepădarea de credință este deja. Am vrea ca Dumnezeu să lumineze Duhul minții noastre. Noi avem nevoie de o încredere care trece dincolo de mormânt, o încredere că vom fi împreună cu Dumnezeu. Avem un Dumnezeu care își păstrează credincioșia față de noi. Noi, urma credinței pe care o dobândim, să avem și credincioșie față de Dumnezeu, adică legământul pe care l-am încheiat cu Dumnezeu să-l păstrăm până la capăt, pentru că oricum Dumnezeu își păstrează legământul și credincioșia față de oameni. Este de datoria noastră și Dumnezeu ne-a lăsat cu liberă alegere fiecăruia dintre noi să alegem credința în Dumnezeu, să alegem viața și apoi Evanghelia ne spune și ne citea, frate, încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Întrebarea se pune pentru fiecare dintre noi, atunci când va veni Domnul Iisus, atunci când va veni să-și răpească biserica, vom fi și noi acolo? Dumnezeu să cerceteze Duhul minții noastre, așa cum ni se vorbea și acasă, sunt cercetări pe care astăzi Dumnezeu le face fiecăruia dintre noi și am vrea ca Dumnezeu să ne conștientizeze pe fiecare dintre noi că dincolo de viața aceasta există și noi cred că credem 100% există o viață dincolo de mormânt și am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze păstrând credința în Dumnezeu, păstrând credincioșia față de Dumnezeu, făcând cei pași care ne arată Evanghelia, vom dobândi viața veșnică, împărăția lui Dumnezeu și Dumnezeu să ne binecuvinteze la aceasta. Amin. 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 Ne apropiem de finalul slujirii din această zi, când se va pune capacul peste acest sicriu, el va fi depus în groapa aceasta deschisă, pământul acesta îl va acoperi, fiecare dintre noi vom merge la casele noastre, ne vom mai aduce aminte de sora Valeria, poate câteva zile, și poate mulți dintre noi o vor uita, și totuși trăim
pe pământul acesta cu nădejdea vie că va fi o zi în care Iisus va veni pe norii cerului cu strigătul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu și primul lucru care se va întâmpla în ziua aceea va fi că cei morți în Domnul vor învia. Și vreau să vă întreb în această zi, credem lucrul acesta? Amin. De aceea vă îndemn în această zi, cei care poate plângeți la căpătâiul soției, mamei, a surorii, cei care poate sunteți rude, trăiți cu nădejde aceasta a revederii într-o zi minunată în care ne vom bucura pentru totdeauna cu Domnul. Și aș vrea să vă citesc câteva cuvinte pe care Apostolul Pavel le transmitea celor din Tesalonic. Și aceste cuvinte să vă aducă în inima voastră nădejdea aceasta și să trăiți cu nădejdea aceasta că toate lucrurile nu se sfârșesc la groapă, ci ei au o continuitate în împărăția lui Dumnezeu. Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată în adevăr ce vă spuneam prin cuvântul Domnului. Noi, cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua-o înaintea celor adormiți. Căci însuși Domnul cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va pogorâ din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi, cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă, dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Amin. Amin. Vrem la fel cum am început prin rugăciune, tot prin rugăciune să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că El în această zi a fost cu noi. Ne-a dăruit sănătate în trupurile noastre, a pus dragostea Lui în inima noastră să fim alături de familia îndoliată și vrem să-i mulțumim prin rugăciune pentru toate aceste lucruri și fratele Irimiciuc Nicolae va face lucrul acesta. Tatăl nostru care ești în cer, în situația aceasta ne ridicăm privirile spre Tine și îți mulțumim că și-ai binecuvântat ziua aceasta. Amin. O zi cu soare, o zi minunată, frumoasă, Doamne Dumnezeule. Doamne, mai puțin pentru familia care se despart într-această zi. E o zi grea pentru ei, dar Te rugăm să-i binecuvintezi. Doamne Dumnezeu, să-i mângâi cu cuvântul Tău. Amin. Doamne, să-i mângâi, Doamne, să privească dincolo de viața aceasta, că ne așteaptă o mare răsplătire. Și ajută-ne cu încredere, Doamne, să mergem înainte prin credință, să privim spre răsplătirile viitoare. Te rog să binecuvintezi frații, surorile, tot cei ce sunt prezenți aici, tot cei ce într-această zi au ascultat cuvântul Tău. Doamne, fă ca cuvântul Tău să nu se întoarcă fără rod. Noi Îți mulțumim pentru toate și credem, Doamne, că Tu vei binecuvânta și vei face mai mult cât cerem sau gândim noi. Încredințăm în continuare totul sub dirijarea Ta și călăuzirea Ta. Amin. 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 Fratele Aurel va avea un cuvânt din partea familiei de mulțumire, apoi ne vom despre. Și aici, ca și la capelă, vă mulțumesc din toată inima că ați fost alături de noi, că ați fost alături de familia greu încercată, că continuați să vă rugați pentru Samuel, pentru Dorin, pentru Corneliu, ca Dumnezeu să-i întărească, Dumnezeu să-i ajute și să poată trece prin necazul acesta. Vă mulțumesc în numele Domnului Iisus și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Corul va cânta o cântare, în timpul acestei cântări se va pregăti sicriu, după care va fi coborât în groapă.
căci cântecul tău dragul pot uita. Chipul zblând și zâmbetul tău dulce pe tot de-auna mi-au frânt inima. Cartele închinăm și ne smerim sub mâna ta cetare. Tu ești cel bun să binecuvintezi și să sată după dorințe tot ce are suflare. Îți mulțumim că astăzi, Doamne, în această împrejurare suntem împreună în acest loc. Te rog să binecuvintezi familia, Doamne, te rog să binecuvintezi pe toți cei prezenți. Te rog să binecuvintezi, Doamne, aceste bunuri de hrană și apoi bun tinere cu mulțumire, să ne sătăm în corpul noastră și în continuare trebuie să fim recunoscători. Să dăm slavă și să binecuvintăm numele Tău, Tată, că de mâna Ta și cu ajutorul Tău, Te rugăm pe toate. Amin. Când ochii mi-am deschis întâia oară, văzut-am chipuți blând și iubitor. Am avierea ta ușoară, eram în brațul tău ocrotitor. Priveam spre tine ca printr-o mahramă și nu puteam rosti niciun cuvânt. Simțeam că